De data aceasta o să învățăm despre Iosua, deci mulți știți despre Iosua, știți multe lucruri probabil, dar vreau să privim dintr-un anumit punct de vedere, care l-am văzut așa comun în toată viața lui Iosua și un specific, așa să zicem, la personajul acesta. Haideți, pentru început, să citim două versete din capitolul 24 de la Iosua, capitolul 24, versetele 14 și 15. Și versetele acestea conțin o frază foarte des auzită în rândurile noastre. Acum temeți-vă de Domnul și slujiți cu scumpătate și credincioșie. Depărtați Dumnezeii care le-au slujit părinții voștri dincolo de râu și în Egipt și slujiți Domnului. Și dacă nu găsiți cu cale să slujiți Domnului, alegeți astăzi cui vreți să slujiți. Sau Dumnezeilor cărora le slujau părinții voștri dincolo de râu, sau Dumnezeilor amoriților în a căror țară locuiți. Cât despre mine, eu și casa mea vom sluji Domnului. Amin. E o expresie așa care des am auzit-o, dar care foarte puțin se pune în aplicare. Sună foarte frumos. Sună frumos așa pe felicitări, pe magnete, pe calendare, dar foarte greu este aplicat acest principiu. Acum, la noi în biserică se pune foarte mare accent. Și pe studierea Cuvântului Dumnezeu se pune accent, pe slujire, și vreau chiar să vedem noi de ce chiar așa de mare accent se pune pe lucrurile astea. Ce chiar nu se poate o leacă mai liniștit, o leacă mai lejer, o leacă mai ușor. Poate nu chiar cu așa preț mare. Totuși, deci vreau să privim la Iosua, la viața lui, la viața poporului Israel pe timpul lui Iosua și să învățăm de la ei. Acum, primul lucru pe care îl vedem în Sfânta Scriptură despre Iosua este că el a fost unul din cele 12 iscoade care a fost trimise de Moise ca să iscodească țara promisă, țara Canaan. Și asta o vedem la Iosua, capitolul 14, versetele de la 6 la 9. Spune că i-a trimis, versetul 9 spune că în ziua aceea, Moise a jurat și a zis: țara în care a călcat piciorul tău va fi moștenirea ta pe vecie pentru tine și pentru copiii tăi, pentru că ai urmat în totul voia Domnului, Dumnezeului meu. Și asta îl vorbește, deci merge vorba despre perioada când Iosua, Caleb și ceilalți 10 au fost trimiși la Canaan ca să o iscodească, ca să vadă ce este acolo. Acum, după cum mulți știți, celelalte 10 iscoade, în afară de Iosua și Caleb, s-au speriat foarte tare, erau deci oameni uriași, oameni înalți, oameni puternici în țara aceea, drept că e și bogăție mare, unde spune că curge lapte și miere, unde strugurile cât căldarea de mare și așa mai departe, că au și adus unul ca să vadă toți. Deci majoritatea s-au speriat numai lui Iosua și Caleb nu s-au speriat. Într-adevăr, erau oameni care putea să sperie pe oricine. Dacă nu vezi pe unul de 2 metri și ceva și zdravăn, și când merge vorba că tu trebuie să-l câștigi, trebuie să-l cucerești, să-l dai jos, să-l alungi, să-l nimicești și să locuiești țara în care locuiește el, cam e foarte, foarte mică probabilitatea că o să mergi cu mare îndrăzneală. Ei erau într-o situație în care, într-adevăr, în fața lor stătea ceva de ceva care n-au mai trecut până acum. Acum închipuiți-vă că ei au ieșit din Egipt, au mers prin pustie 40 de ani și când au ieșit din Egipt, au ieșit cu bogății, dar de-a lungul anilor, 40 de ani prin pustie, mulți din ei au murit pentru că au fost pedepsiți de Dumnezeu, pentru că cârteau și se răzvrăteau. Tot neamul de oameni care au ieșit din Egipt murise, au rămas numai Caleb și Iosua. Dintre toți cei care au ieșit din Egipt erau doar Caleb și Iosua. Acum spune că chiar la versetul 12, la capitolul 32 de la Numeri, spune că doar din neamul lor doar Iosua și Caleb au intrat în țara promisă. Nici măcar Moise
nu a intrat în țara promisă, așa cum am văzut duminica trecută în istoria lui Moise. Deci, Iosua a fost unul dintre aceia care nu s-au speriat când au văzut care este pericolul în țara Canaan, ci au crezut în ceea ce poate face Dumnezeu. Nu s-au încrezut sau nu s-au uitat la ceea ce nu pot face ei ca și popor. Acum, este important pentru noi atunci când merge vorba de, să zicem, o tabără de organizat. Prima dată organizează undeva o tabără, într-o localitate nouă unde nu s-a făcut niciodată nimic. Cum privești asta? Când știi că preotul ține mâna strânsă în satul acela, primarul împotrivitor, la școală directoarea tot se dă după preot și după primar, încearcă să facă ceva. Și parcă pare că e o localitate în care nu este posibil, în care este foarte greu și nu știi dacă poți mai face ceva. Totuși, este important să privim nu la ceea ce putem face noi, ci la ceea ce poate face Dumnezeu. Acum, Iosua nu a fost pur și simplu unul din personaje, el a avut o foarte strânsă legătură cu Moise. Așa cum am văzut și duminica trecută, Iosua a fost slujitorul lui Moise. Și la Numeri 11 cu 28 spune că el era slujitorul lui și oriunde se ducea Moise, se ducea și Iosua. S-a urcat Moise pe munte, a mers și Iosua cu el. Orice făcea Moise, făcea și Iosua. Chiar este scris că atunci când intra Moise în cortul întâlnirii, ca să discute cu Domnul, după ce Moise pleca, Iosua tot mai rămânea acolo înmărmurit. După ce a vorbit Moise cu Domnul. Deci era într-o ascultare de Moise foarte strânsă și era un slujitor bun și toate lucrurile, toate experiențele pe care le-a avut Moise, le-a văzut și Iosua. Deci Iosua a fost un ucenic care totul a învățat din practică. Acum este important ca și noi să fim ucenici buni pentru învățătorii noștri, dar în același timp, fiecare dintre noi care avem ucenici, este important ca să fim și învățători buni, care să le prezentăm la ucenicii noștri pe Dumnezeu, să le arătăm care este o relație strânsă cu Dumnezeu, ce înseamnă să slujești pe Dumnezeu. Deci, acum, în Numeri, capitolul 27, spune că el a fost ales în locul lui Moise. La Numeri 27, versetele 18 și 19, spune că el este un bărbat în care este Duhul lui Dumnezeu. Deci, dintre toți cei din Israel, spune că pe el l-a ales, pentru că Dumnezeu pe el l-a ales pentru că în el este Duhul lui Dumnezeu. Și dacă ați citit mai mult în Vechiul Testament, nu prea o să auziți expresia asta, era în el Duhul lui Dumnezeu. Pentru că de obicei, Duhul lui Dumnezeu în Vechiul Testament era doar în anumite persoane, nu peste oricine și oricând. Deci poți să-i numeri pe degete pe toți din Vechiul Testament în care era Duhul lui Dumnezeu. Unul din ei știm că era Iosif. Țineți minte, da? Acum, deci, este un om deosebit în care era Duhul lui Dumnezeu și care a primit porunci de la Moise sub ochii poporului. Deci Moise, atunci când a fost ales Iosua, i-a dat porunci, l-a învățat pe Iosua ce și cum trebuie să facă. La Deuteronom 34 spune că el este plin de Duhul înțelepciunii. Atunci când merge vorba despre moartea lui Moise, spune că Iosua a fost ales, el are Duhul înțelepciunii în el și chiar imediat cum a fost ales, copilul Dumnezeu a început să asculte de Iosua. Dacă țineți minte, în cazul lui Moise n-a fost chiar așa. Lui Moise a fost foarte greu cu poporul Israel atunci când a ieșit din Egipt și câte cazuri de răzvrătire, de neascultare, când poporul Israel calcula fiecare mărânțâș ca să le vină, să le convină lor. Că spre multe prepelițe mai trebuie și altceva. Că de cine scos de aici ca să ne biruie vrăjmașii, că noi putem să stăm acolo mai bine în robii decât să ne biruie vrăjmașii. Deci ei tot timpul calculau să le iasă lor să fie bine. Deci un popor răzvrătit care căuta să le fie bine tot timpul. Acum, haideți să vedem o altă etapă în viața
Da? Și sper că Grisha o să deruleze la etapele următoare. Acum vreau să privim puțin la alte etape din viața lui Iosua și vreau să învățăm de la el. Acum, după ce au iscodit țara, au ajuns în etapa când trebuiau să pregătească ca să cucerească țara. O țară în care curgea lapte și miere, dar totodată și o țară plină cu neamuri care erau mult mai puternice decât Israel. Acum, la Iosua, capitolul 1, așa, acolo spune, la versetul 5, spune, Dumnezeu îi spune lui Iosua, atunci când merge vorba să intre în țară, spune, nimeni putea împotriva ta cât vei trăi. Eu voi fi cu tine cum am fost cu Moise. Bărbătează că și tu vei da în stăpânire poporului acesta țara pe care am jurat-o părinților lor că le voi da. Acum, deci, vedeți, Dumnezeu este acela care îl întărește pe Iosua. Dumnezeu te poate întărește pe tine dacă stai în fața la un eveniment mare care nu știi cum o să aibă loc. Fie că e o tabără de zi, fie că e un examen la universitate în care trebuie să prezinți cuvântul lui Dumnezeu prin ceea ce ai de vorbit. Și așa mai departe. Sunt diferite evenimente. Deci dacă stă ceva, o greutate mare în față, care nu știi cu puterile tale cum ai să faci față, este important ca să te lași încurajat și îmbărbătat de Dumnezeu. E un foarte mare lucru să știi că Dumnezeu este cu tine în ceea ce faci. Acum, Dumnezeu însuși îi spune că eu voi fi cu tine. Nu este ușor, dar Dumnezeu îi spune, versetul 6, întărește-te și îmbărbătează-te. Ce înseamnă să fii îmbărbătat? Să ai curajul ca să mergi înainte, chiar dacă pare un pericol greu de parcurs. Acum, știți cum? Femeile și bărbații nu pot să-i împart, să zicem așa, prea tare în această privință. Pentru că sunt femei care au curaj mai mult decât mulți bărbați. Sunt bărbați care au curaj mai puțin decât femeile. Totul depinde de caracterul pe care îl ai, dar în relația cu Dumnezeu și în lucrarea Lui este important ca să te uiți nu la cât de bărbat ești tu și cât de curajos ești tu, dar la ceea ce poate face Dumnezeu. Pentru că noi cu puterile noastre nu putem să schimbăm multe lucruri. Acum, în versetul 7 și versetul 8, Dumnezeu îi spune ceva foarte important lui Iosua, care la noi în biserică căutăm să aplicăm. Versetul 7 spune că întărește-te numai și îmbărbătează-te, lucrând cu credincioșie după toată legea pe care ți-a dat-o robul meu Moise. Nu te abate de la ea nici la dreapta, nici la stânga, ca să izbutești în tot ce vei face. Cartea aceasta, lege, să nu se depărteze de gura ta, cugetă asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbândi în toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Deci, cum poți să fii îmbărbătat de Dumnezeu? Cum poți să te lași îmbărbătat de El? Dacă nu studiezi cuvântul Lui, dacă nu te rogi, cum poți să vorbească Dumnezeu? Dumnezeu în felul ăsta îți vorbește. Dumnezeu îți vorbește printr-o frate, printr-o soră care vorbește cuvântul Lui și te încurajează în lucrarea pe care o ai de făcut. Și iarăși, toată încurajarea noastră vine de la Dumnezeu și vine prin cuvântul Lui. Acum, aici vedem și o atitudine care trebuie să o avem noi față de cuvântul Lui Dumnezeu. De ce atâta studiu în biserica noastră? Poate să spună cineva. De ce atâta studiu? Joi studiu, în grupe studiu, în tabere studiu, la seminare studiu, este tot studiu. De ce este important lucrul ăsta? Aici spune că cartea aceasta, lege, să nu se depărteze de gura ta, ceea ce înseamnă să studiezi în continuu. Că înainte, în vechime, atunci când studiau ceva, tot timpul vorbeau în voce cei ce studiau, cei ce citeau. Și deci vedeți că însăși Dumnezeu îi spune lui Iosua să nu încetezi să cercetezi legea, să cercetezi cuvântul meu. Spune că să nu te abați lucrând cu credincioșie după toată legea pe care ți-a dat-o robul meu Moise. Deci studiezi cuvântul lui Dumnezeu și lucrezi după cuvântul lui Dumnezeu. Și spune că nu te abați de la ea nici la dreapta, nici la stânga. E foarte ușor când ai reguli de circulație rutieră. Când știi că nu poți să mergi pe banda opusă. O regulă foarte importantă, așa-i?
care nu știe, dacă nu ar fi regulile astea, sau dacă n-ar ști cineva regulile astea, cum ar merge? S-a pornit și merge și nici nu-și dă seama, se duce drept în accident. Deci regulile care sunt puse pentru binele nostru, pentru ca noi să fim fericiți și în ceea ce avem de făcut să avem izbândă. Dumnezeu ne-a lăsat cuvântul Lui pentru ca studiind cuvântul Lui să cugetăm la El zi și noapte, să lucrăm potrivit cu cuvântul și astfel spune să izbutim în tot ce vom face. Atunci când lucrăm după cuvântul Lui Dumnezeu, vom izbuti în tot ce vom face. Zicem, Stas are călătorii săptămâna asta, pe jos, da? În călătoriile lui va izbuti tot acționând potrivit cu cuvântul Lui Dumnezeu. Dacă are cineva de organizat, zicem, la Pojăreni, tabără, iarăși va izbuti dacă va acționa potrivit cuvântul Lui Dumnezeu. Eu, de exemplu, miercuri, joi și vineri voi organiza prima dată un seminar cu ieșire în țară pentru cei care vor să învețe filmările. N-am mai organizat așa seminar niciodată, dar eu cred că Domnul o să mă ajute pentru că caut să-mi fac lucru bine și știu că asta este tot pentru slava lui Dumnezeu, știu că Dumnezeu este cu mine în lucrul ăsta care vreau să-l fac. Deci e un mare lucru să știi că Dumnezeu este cu tine și să știi că acționezi potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu, cu legea pe care a lăsat-o Dumnezeu. Acum, cât de des eu studiez cuvântul lui Dumnezeu, cât de des fiecare studiem cuvântul lui Dumnezeu, fiecare dintre voi știți și Dumnezeu știe. Ce este în inima noastră, o știe Dumnezeu și o știm și noi. Acum, asta este o foarte importantă pregătire în cucerirea țării, așa cum vedem în viața lui Iosua. Deci, în istoria poporului Israel, ei trebuiau să pregătească să intre în țara promisă, dar nu pur și simplu. Deci, una este să cânți lui Dumnezeu, să te orientezi pe cântări și să nu ai treabă cu cuvântul lui Dumnezeu, să nu ai treabă de legea lui Dumnezeu, să nu ai treabă de poruncile lui Dumnezeu. Dar asta nu-ți ajută și asta nu contribuie la relația ta cu Dumnezeu. Atâta timp cât cuvântul lui Dumnezeu l-a lăsat într-o parte. Acum, este bine ca să ținem cont de lucrul ăsta, este un lucru foarte important. Acum, în versetul 10, vedeți, Dumnezeu până acum i-a spus, întărește-te și îmbărbătează-te pentru că tu trebuie să duci poporul în țara promisă. În versetul 10 vedem că Iosua, imediat după ce Dumnezeu i-a spus, spune că a început să dea căpeteniilor oștirii porunci. A început să dea porunci la fiecare și să facă așa cum i-a spus Dumnezeu. Deci pe Iosua îl vedem acționând îndată. Și dacă noi să ne gândim așa bine, în tot timpul vieții noastre, cât suntem copii al lui Dumnezeu, câte predici am auzit și câte îndemnuri și câte chemări la lucrare am auzit noi? De câte ori am răspuns și la care am răspuns eu? Sau eu deja sunt ca un perete care orice chemare sare ca nuca și sare înapoi. Ori de la mine sare fiecare chemare sare la altcineva. Eu tot o pasez la altcineva. Care e atitudinea mea față de chemarea lui Dumnezeu? Un lucru foarte important. Dacă nu auzi când te cheamă Dumnezeu, pur și simplu îți petreci viața fără niciun sens. Atunci când ți-ai aflat chemarea lui Dumnezeu, asta e un lucru, o bogăție nespus de mare, de care trebuie să mă țin și care trebuie să o împlinesc. Acum, în versetul 17, chiar interesant să vedem care e reacția poporului. Am văzut atitudinea lui Iosua la cuvântul lui Dumnezeu, la îndemnurile lui Dumnezeu, la poruncile lui Dumnezeu. Acum poporul, uitați-vă ce interesant și parcă așa se vede ca un contrast în ce am văzut noi în timpul lui Moise. În versetul 16 spune că te vom asculta în totul cum am ascultat de Moise. Și Iosua știe el cum a ascultat poporul de Moise. O ascultat de Moise, dar câte probleme le-au făcut. Dar acum vedem ce? Vedem că ei spun că vom asculta numai Domnul Dumnezeul tău să fie cu tine cum a fost cu Moise. Spune că orice om care se va răzvrăti împotriva poruncii tale și care nu va asculta de tot ce vei porunci să fie pedepsit cu moartea. Întărește-te numai și îmbărbătează-te. Deci poporul este gata să asculte. Cum ascultăm noi atunci când ne se face o chemare la trăirea cuvântului Lui Dumnezeu, la împlinirea chemării? Care este atitudinea noastră? Te vom asculta? Ascultăm de Dumnezeu? Deci Dumnezeu ne vorbește prin
Prin oamenii Lui. Dumnezeu vorbește prin cuvântul Lui pe care îl transmite prin oamenii Lui. Chemările se fac tot prin oamenii Lui Dumnezeu. Cum răspund eu la chemările acestea? Acum, în capitolul 3 deja vedem despre cucerirea țării. Deci ei au început să intre în țară și la versetul 5 din capitolul 3, deci mergea vorba ca ei trebuiau să treacă râul Iordan, care în locul unde au trecut ei, mulți spun că era destul de lat râul Iordan în locul unde trebuiau să treacă ei. Unii spun că avea 32 de kilometri lățime, alții spun că aveau mult mai mult, alții spun că mai puțin. În orice caz, erau în râul lat, nu era ca Nistru, de cât are acolo, 102 de metri, era mult mai lat și erau ape mari și era adânc. Acum, râul Iordan nu este Marea Roșie pe care a trecut-o poporul Israel, dar este și asta o apă destul de mare, pentru că, închipuiți-vă, marea nu curge așa ca râul. Râul are viteză curgătoare. Și râul ăsta s-a despărțit în două, și poporul a trecut ca pe uscat. Acum, în versetul 5, Iosua le spune următorul lucru când trebuiau să treacă Iordan. Versetul 5 spune: sfințiți-vă, căci mâine Domnul va face lucruri minunate în mijlocul vostru. Un lucru foarte important. Atunci când aștepți o lucrare minunată de la Dumnezeu, aștepți o minune de la Dumnezeu, un lucru foarte important este să atragi atenția la relația ta cu El. Să te sfințești, să te pregătești pentru lucrarea asta minunată care urmează să o facă Dumnezeu. Și în felul ăsta, orice lucrare, fie tabără de zi la biserică, fie tabără de zi cu ieșiri în corturi, fie în altă parte, este foarte important ca echipa care urmează să lucreze, să organizeze evenimentul ăsta, să se sfințească, să petreacă timp în rugăciune, în ședințe, în studierea cuvântului, ca să vadă cum poate să-și facă lucrarea mai bine. Deci însăși Dumnezeu, vedeți că prin Iosua le îndeamnă pe popor ca ei să se pregătească, să se sfințească de ceea ce urmează să facă. Acum, iarăși accentul se pune, vedeți, pe ceea ce urmează să facă Dumnezeu și nu poporul. Lor le spune doar ce? Să fie pregătiți. Acum, la versetul 17, tot din același capitol, preoții care duceau chivotul legământului Domnului spune că s-au oprit pe uscat în mijlocul Iordanului, și tot Israelul trecea pe uscat până a isprăvit tot poporul. Au stat destul de mult timp despărțite în două până a trecut tot poporul. Preoții cu chivotul legământului mergeau înaintea lor, s-au oprit în mijlocul râului și închipuiți-vă. Atunci când ești în mijlocul râului, când știi dintr-o parte apă și din altă parte apă și nu știi când a să închidă înapoi, mai ales știind cum i-au închis apele pe egipteni, când au trecut Marea Roșie, cam nu ți-i prea sta în mijloc. Vrei cât mai repede să ieși și să scapi de acolo, da? Deci ei, preoții, cu chivotul legământului, erau în mijlocul râului. Deci un act de credință așa și din partea lui Iosua și din partea poporului. Vedem la popor o schimbare de atitudine, o schimbare de atitudine față de ceea ce spune Dumnezeu și ceea ce spune Iosua. Apoi, după ce au ieșit, spune la capitolul 4, versetul de la 21 la 24, spune că Iosua le spune copiilor lui Israel: când vor întreba copiii voștri într-o zi pe părinții lor ce înseamnă pietrele acestea, deci când au ieșit din Iordan, au ridicat 12 pietre de aducere aminte, să învățați pe copiii voștri să le spuneți: Israel a trecut Iordanul acesta ca pe uscat, căci Domnul Dumnezeul vostru a secat înaintea voastră apele Iordanului până ce ați trecut, după cum făcuse Domnul Dumnezeul vostru la Marea Roșie pe care a secat-o înaintea voastră până am trecut, pentru ca toate popoarele pământului să știe că mâna Domnului este puternică și să vă temeți totdeauna de Domnul Dumnezeul vostru. Deci un lucru foarte important, atunci când au ieșit au trecut Iordanul, un lucru foarte important pentru generațiile următoare, cele 12 pietre de aducere aminte.
pentru ca urmașii, următoarele generații să învețe, văzând pietrele cele, să fie învățați despre lucrarea minunată care a făcut-o Dumnezeu în viața poporului. Pentru că atunci când uiți sau nu știi ce a făcut Dumnezeu în viața ta, sau nu a făcut Dumnezeu nimic în viața ta și tu n-ai observat nimic, a făcut Dumnezeu mari lucruri, dar tu nu ai văzut nimic. A fost un accident, a doilea, a treilea, a patrulea și tu ai ieșit ca doar cu niște zgârieturi și tu ți-ți pare că tu ești așa de bun și așa de norocos că nimeni nu e așa norocos ca tine. Dar uiți că toate lucrurile astea le face Dumnezeu. Atunci când treci de situații diferite, de boală, când știi că în situația ta cineva l-a paralizat. Uite, de exemplu, în cazul lui Victoraș, iarna trecută. Cineva care a fost bolnav de boala care a avut-o el, au rămas paralizați și sunt paralizați până acum. Pe dânsul Domnul l-a scăpat. Și sunt multe situații în viața noastră când noi pur și simplu trecem așa deasupra fără ca să vedem și să înțelegem cât de minunat a lucrat Dumnezeu. E un lucru foarte important ca să ținem minte în toată relația noastră cu Dumnezeu, să ținem minte ce a făcut El pentru noi. Și să luăm atitudine potrivit cu ceea ce știm că a făcut în viața noastră. Acum, interesant, în capitolul 10, vedem ceva deosebit care se întâmplă atunci înainte, când urmau să cucerească țara. Capitolul 10, ceea ce n-am mai văzut în istorie și nu s-a auzit din punct de vedere științific, nu s-a mai auzit niciodată. Versetele de la 12 la 14, Dumnezeu, la rugămintea, la rugăciunea lui Iosua, a oprit soarele și spune că aproape o zi întreagă. Ce înseamnă să fie oprit soarele? Deci a fost oprit soarele ca să poată să-i cucerească pe amoriți, să-i câștige, să biruie, da? Și acum, ce înseamnă asta să oprească soarele? Când se oprește soarele, se oprește ce? Se oprește timpul. Se oprește tot. Deci soarele, cum vedem, unde e el acum? Închipuiți-vă, o zi întreagă sunt într-același loc. Nu se mișcă pământul, nu se mișcă, s-a oprit soarele, s-a oprit pământul, totul s-a oprit într-un singur loc. Pentru ca să decurgă ce până la urmă? Să decurgă lupta până la urmă și să aibă biruință asupra vrăjmașilor. Nu s-a mai văzut așa ceva în istorie. Dar în Vechiul Testament mai avem un caz în care Dumnezeu nu că doar a oprit timpul, Dumnezeu a făcut ca să întoarcă timpul înapoi cu câteva ore. În cazul lui Ezechia, o să căutați, chiar vă sfătui să încercați să găsiți, în cazul lui Ezechia, care a rugat pe Domnul să-l vindece, în cazul lui Ezechia spune că el a rugat ca să-i dea un semn și să dea timpul înapoi cu 10 grade. Cu 10 grade să întoarcă soarele înapoi. Asta înseamnă câteva ore să întoarcă timpul înapoi. Știți, Ala Pugaciov are un cântec. Жизнь невозможна повернуть назад. La Dumnezeu este возможно. Pentru că Dumnezeu nu doar poate să-l oprească, Dumnezeu poate să-l întoarcă înapoi. La Dumnezeu tot este posibil. Din punct de vedere științific este imposibil. Acum, ca să rogi pe Dumnezeu așa ceva, ce trebuiește ca să poți pe Dumnezeu să rogi așa ceva? Să oprească timpul. Trebuie credință mare în cine este, în caracterul Lui. Așa sau nu? Pentru că dacă nu crezi că Dumnezeu poate să facă lucrurile astea, care e sensul să rogi? Nu faci lucrurile astea pentru că nu crezi, așa? Atunci când crezi, ai de plină încredințare și atunci Dumnezeu poate face și așa minune în viața noastră. Acum, asta s-a întâmplat în timp ce cucerea țara. Și Dumnezeu a dat biruință asupra unui neam după altul. Toate neamurile le-a cucerit și astfel au avut țara în stăpânire. În versetul 23 din capitolul 11 spune că Iosua a pus stăpânire deci pe toată țara potrivit cu tot ce spusese lui Moise Domnul. Și Iosua a dat de moștenire lui Israel, fiecare i-a dat partea lui după semințiile lor, apoi țara s-a odihnit de război. Deci Iosua a cucerit țara și spune că a dat-o de moștenire lui Israel. Acum, și aici iarăși un moment important, pentru că știți că evreii, ei foarte bine își calculează când merge vorba de turta lor.
Acum haideți să privim puțin mai înainte la câteva texte. La capitolul 14, versetul 2, la capitolul 14, versetul 2, să vedem cum a avut loc împărțirea asta a pământului. Pentru că, închipuiți-vă, ei au ieșit din Egipt, au ieșit cât ceva, dar până la urmă, până au ajuns să intre în țară, au ajuns cu nimic. Au ajuns cu nimic, au ajuns, nu aveau ce mânca, nu aveau ce bea și așa mai departe. Și când ajung în țara promis, o țară care Dumnezeu le-a promis că le va da în stăpânire. Țară care ei n-au avut-o niciodată, adică au avut-o, dar asta a fost de mult, dar spune că le va da în stăpânire. La versetul 2 de la capitolul 14 spune că împărțirea au făcut-o prin sorți, cum poruncise Domnul prin Moise pentru cele 9 seminții și jumătate. Deci împărțirea țării a avut loc prin sorți. Și noi, cei care ați fost la cursul Iona la Călăraș, ați văzut că Dumnezeu folosea sorțele cu ce scop? De ce sorțele? Cine ține minte? De ce folosea Dumnezeu sorțele? Cine ține minte? Așa, ca să arate hotărârea lui. Așa? Deci acum știți, deci evrei erau, deci ei trebuiau să știe fiecare partea lui și să nu fie conflict. Pentru că atunci când merge vorba de împărțit ceva, deseori apar ce? Apar conflicte. De ce mie anume asta, dar de ce lui aceea, de ce lui aceea? Plus lui Levi nu i-a revenit, seminția lui Levi nu i-a revenit nicio porțiune din țară. Ei care duceau tot greu în închinarea lui Dumnezeu, tot la cortul întâlnirii, lor nu le-a revenit nicio bucată de pământ. Dar Dumnezeu a hotărât altfel pentru ei, ca lor să le dea 48 de cetăți. Din toată țara să le dea 48 de cetăți, anume leviților. Deci Dumnezeu a hotărât cum să fie împărțită țara. Dumnezeu hotărăște ce se cuvine fiecare. Dumnezeu hotărăște că aceala are aceea, lua aceala aceea, lua aceala aceea. Și este important ca noi să fim mulțumiți și să mulțumim lui Dumnezeu pentru asta. Acum, la 21:43, la Iosua 21:43 spune, 43 spune că astfel, Domnul a dat lui Israel toată țara pe care a jurat-o că va da părinților lor. Ei au luat-o în stăpânire și s-au așezat în ea. Domnul le-a dat o dihnă de jur împrejur, cum jurase părinților lor, nici unul din vrăjmașii lor nu putuse să le stea împotrivă. Și Domnul le-a dat pe toți în mâinile lor. Din toate vorbele bune pe care le spusese casei lui Israel Domnul, nici una n-a rămas neîmplinită. Toate s-au împlinit. Un lucru foarte important, ca să ținem minte că tot ce promite Dumnezeu, ce-a promis în poporul Israel s-a împlinit, vedem, s-a împlinit întocmai. Ceea ce ne promite nouă numai decât se va împlini. De ce noi atât de mult atragem atenția la ce scrie în Sfânta Scriptură? Pentru că aici sunt promisiunile lui Dumnezeu și Dumnezeu nu va întârzia în împlinirea promisiunilor lui, numai decât va împlini. Vedem în viața poporului. Așa cum le-a promis că o să le dea țara, exact așa a făcut. Că a apărut un Goliat, că a apărut altcineva și așa mai departe, deci Goliat mai târziu. Că au apărut diferite greutăți, au apărut ureașe ce, erau neamurile cele. Asta nu a stat nimic, nu a stat împotriva lui Dumnezeu. Dumnezeu a controlat toate lucrurile și așa le-a dirijat ca promisiunile lui să fie împlinite. Acum spune că le-a dat o dihnă și toată țara, închipuiți-vă, le-a dat țara care cineva a lucrat-o, cineva a pregătit-o, cineva a construit cetăți și așa mai departe, care ei nu le-au făcut. Și Domnul le-a dat în stăpânire. Acum, Dumnezeu lucrează în continuare în viața poporului, cu asta nu s-a terminat, viața continuă. Și acum Iosua cheamă pe popor să slujească Domnului. La capitolul 24, versetele de la 2 la 3, și vreau să atragem atenția la ceea ce scrie aici, 24 de la 2 la 3, Dumnezeu, deci
Chiar de la 2 la 13, vedem tot fragmentul ăsta, Iosua le enumeră, scos pe părinții voștri din Egipt și la versetul 13 spune în felul următor: v-am dat o țară pe care nu muncisereți, cetăți pe care nu le zidisereți, dar pe care le locuiți, vii și măslini pe care nu-i sădisereți, dar care vă slujesc ca hrană. Cât de minunat a lucrat Dumnezeu în viața poporului Israel. Cum le-a venit totul? Cum? Noi zicem pe degeaba, da? Gratis. Ei n-au făcut mare lucru. Tot a făcut cine? Tot a făcut Dumnezeu până acum. Dumnezeu a pregătit totul pentru ca să-i aducă pe cine? Copiii Lui să-i aducă în condiții cele mai bune. Și acum noi deseori cu Natasha ne uităm în urmă ne uităm și acum și la ce s-a întâmplat până acum și ne minunăm de felul cum Dumnezeu în viața noastră ne-a binecuvântat foarte mult. Chiar dacă mai sunt anumite nevoi pe care le avem, dar totuși Dumnezeu, comparativ cu mulți semeni de-a noștri, Dumnezeu ne-a binecuvântat nespus de mult. Din colegii mei de clasă, din sat, mulți sunt morți și alții drogați și alcoolici. Ce s-o alezi între înși? La Natasha tot așa. La fiecare dintre noi care am ajuns la o vârstă anumită, știm cum Dumnezeu a lucrat în viața noastră și ne-a binecuvântat și cum ne-a dat tot ce este mai bun pentru noi. Și pentru asta se merită să-i mulțumim. Acum, la versetul 15, 14 și 15, așa cum am citit de la început, Iosua, deci până aici, le-a vorbit despre ce a făcut Dumnezeu în viața lor. Și asta e foarte important. Ține minte ce a făcut Dumnezeu în viața ta. Cine dintre noi e născut din nou? Cine e născut din nou? Ridicați mâna sus. Cine a făcut lucrarea asta? Sau noi am făcut prin faptul că ne-am rugat? Lucrarea asta Dumnezeu o face. N-am făcut-o noi. Așa-i? Cine dintre noi duce vreo lipsă ceva și nu are ce mânca și n-are unde trăi? Este cineva? Toți au, așa-i? E meritul nostru? Mulți spun că da, eu am muncit pentru asta. Dar mulți muncesc și nu au ceea ce avem noi. Deci Dumnezeu e cel care ne poartă de grijă. E foarte important să ținem minte ce a făcut Dumnezeu pentru noi. Acum, vedeți, mulți înțeleg, da, Dumnezeu a făcut asta, poartă de grijă, dar nu se întâmplă mai mult nimic. Și aici Iosua le spune poporului: acum, având în vedere tot ce a făcut Dumnezeu pentru voi, spune că temeți-vă de Domnul. Slujiți-L cu scumpătate și credincioșie. Cu scumpătate și credincioșie. Asta înseamnă pentru mine să slujesc Domnul trebuie să fie foarte scump. Pentru mine asta trebuie să fie o prioritate. Cui slujesc eu? Dumnezeu spune că trebuie să-L slujesc cu scumpătate și credincioșie. Să fiu credincios în ceea ce îl slujesc. Un lucru foarte important îi spune Iosua: depărtați Dumnezeii cărora le-au slujit părinții voștri dincolo de râu și în Egipt și slujiți cui? Slujiți Domnului. În viața noastră toți sunt idoli. Toți sunt Dumnezei străini la care se închine toți cei din jurul nostru. Sunt Dumnezei străini și noi nici nu observăm cum începem să-i slujim. Fie că e vorba de serviciu, că la mine tot se învârte în jurul serviciului. Tot ce se intersectează cu serviciul nu are loc în viața mea. Serviciul are prioritate și tot pe lângă serviciu. Dacă pentru mine mașina mea e cea mai importantă, pentru mine nici omul acela care a trecut întâmplător și a aninat cu mâna ceva la mașină nu mai este important așa ca mașina. Mașina pentru mine devine idol. Pentru cineva poate să devină idol altceva. Că el vrea să trăiască bine. Ce e între asta rău? Dacă tu vrei să trăiești, pur și simplu să ai ce au și alții. Dar pentru cineva asta devine idol. Deci, care sunt lucrurile din viața mea pe care nu le-am depărtat și de care mă țin încă? Și care mă împiedică pe mine să slujesc pe Dumnezeu? Poate e lăcomie de bani. Dar poate e o dorință de autoritate, o dorință de putere.
Ce mă ține pe mine ca să nu slujesc Domnului așa cum dorește El? Dumnezeu spune că eu să slujesc Lui cum? Cu scumpătate și credincioșie. Și versetul 15 spune că și dacă nu găsesc cu care să slujiți Domnului, le spune direct întrebarea. Dacă nu găsești cu care să slujești Domnului, îți place tare să șezi acolo și să vii doar duminica să șezi în loc ceala unde șezi de obicei, dacă nu găsești cu care să slujești Domnului, eu să spune, alege astăzi cui vrei să slujești. Le spune direct în față, cui vrei să slujești. Acum alege cui vrei să slujești. Ori slujești lui Dumnezeu, ori slujești cui? Dumnezeilor, amoriților, cananiților și așa mai departe. Cui slujești tu? Ți se pare că dacă șezi pe scaun și ești cu mințiori și asculți, ți se pare că e tot normal? E tot în regulă? Nu! Cineva a spus că pentru ca să rău să progreseze, de ajuns ca cei care știu să facă bine să nu facă nimic. Și gata. E de ajuns să nu slujească ceilalți Domnului și nu se întâmplă nimic, se întâmplă inversul. Deci, cei care sunt chemați de Dumnezeu ca să fie un popor sfânt, trebuie să-L slujească. Să slujească cu credincioșie și scumpătate. Cum slujești tu lui Dumnezeu? Ce faci tu pentru Dumnezeu? Având în vedere ce a făcut El pentru tine, ce faci tu pentru Dumnezeu? Și cum împlinești chemarea Lui? Iosua, vedeți, el nu vorbește doar așa de la nivel de conducător, că ea ca voi n-aveți treabă cu ce fac eu, voi principalul voi să faceți. El pe dânsul se dă ca și exemplu. Voi alegeți cum vreți să slujiți, dar el spune că cât despre mine, eu și casa mea am slujit Domnului, slujim Domnului și vom sluji Domnului. Un lucru foarte important. Nu doar să vorbesc frumos cuvinte de astea, dar asta să fie un mod de viață. Un mod de viață a unui slujitor al lui Dumnezeu diferă foarte tare de un mod de viață a unui om cu minte. Un om liniștit, care pur și simplu are locșorul lui și nu deranjează pe nimeni. Foarte tare diferă. Și acum un om care slujește lui Dumnezeu, care lucrează împreună cu Dumnezeu, el vede ce? El vede puterea lui Dumnezeu, vede minunile lui Dumnezeu, vede cum Dumnezeu ce face? Schimbă vieți, vede cum Dumnezeu răstoarne primari, vede cum Domnul schimbă directori de școli, vede cum Domnul dintr-un om răzvrătit îl face pocăit și un slujitor adevărat al Lui. Atunci când tu ești departe de lucrurile astea, cum poți tu să le vezi? Dacă tu ești departe de lucrurile astea, tu nu le poți vedea. Cum poți vedea tu lucrarea lui Dumnezeu dacă tu ești departe de lucrurile astea? Dumnezeu să ne ajute la aceasta și să fim într-adevăr slujitori buni ai Lui și să putem noi cu tărie să spunem și acum și toată viața noastră și atunci când vom muri, pentru că aici în capitolul 24 Iosua este înainte de moartea lui. Să putem și înainte de moarte să spunem cât despre mine, câte zile mai va da Domnul, eu tot lui o să-i slujesc. Un lucru foarte important. Foarte important. Acum Iosua, în versetul 29, spune că a trăit 110 ani. Spune că, deci am văzut viața lui, am văzut trăirea lui, am văzut un om credincios, un om care a slujit lui Dumnezeu. Spune că în versetul 31, despre popor, spune că a slujit Domnului în tot timpul vieții lui Iosua. Cât de frumos a lucrat Dumnezeu prin Iosua. Și un popor răzvrătit, un popor care caută să le fie comod și bine, care caută nu cumva să scap ceva pentru folosul lor. Un popor atât de rău, Dumnezeu a făcut ca pe timpul lui Iosua să asculte de el, să slujească lui Dumnezeu. Spune că a ascultat tot timpul vieții lui Iosua și tot timpul vieții bătrânilor care au trăit după Iosua și care cunoșteau tot ce făcuse Domnul pentru Israel. Și iarăși se repetă expresia. Cei care cunosc ce a făcut Dumnezeu, cei care cunosc lucrările lui Dumnezeu, cei care cunosc cum lucrează Dumnezeu, ei nu pot să nu slujească Domnului. Ei nu pot să trăiască viața
fără ca să slujească Domnului. Nu este vârstă de pensionare la un slujitor al lui Dumnezeu. Nu este pur și simplu că eu, de exemplu, nu-mi închipui să ajung eu la 65 de ani, să zicem, când e vârsta de pensionare, sau hai să zicem, cât ne-a dat Domnul. Și să zic, gata, până aici, de acum încolo o să mă odihnesc. Pentru că la asta suntem chemați toți. La asta suntem chemați. Chiar dacă o să mă pună Domnul la pat, sau chiar dacă să fiu, nu știu, cum să fiu și unde să fiu. Toată viața o să caut să slujesc Domnului. Și eu vreau ca să vă îndemn să avem atitudinea pe care o a avut-o Iosua, să fim buni credincioși ai lui Dumnezeu. Și vreau să ne uităm la Iosua și să vedem lucrurile pe care le putem învăța de la el. Aceeași credință, credincioșie în toate promisiunile, în toată lucrarea lui, credință în promisiunile lui Dumnezeu. E foarte mare lucru să știi că cuvintele lui se împlinesc. Cuvintele lui nu trec așa pur și simplu. E foarte important să înveți ascultare de liderul tău, pentru că și liderul tău e pus de Dumnezeu. E foarte important ca să fii tu ascultător de Dumnezeu fiind un lider. Să asculți în toate lucrurile de Dumnezeu și nu faci nimic după puterile tale, din firea ta. Un lucru foarte important. Acum, Iosua l-am văzut toată viața slujând lui Moise și apoi slujând lui Dumnezeu, fiind conducătora poporului. Sunt eu gata să slujesc lui Dumnezeu? Sunt eu gata să fac ceea ce mă cheamă El? Sau mai este vreun Dumnezeu străin care mă ține să nu-L slujesc? Sau poate eu n-am văzut cum a lucrat Dumnezeu în viața mea. Sau poate n-am observat. Eu pur și simplu am fost cu minte. Eu pur și simplu am venit și n-am deranjat pe nimeni și am fost liniștit și am cântat și am ascultat. Care e lucru care te împiedică să slujești pe Dumnezeu? Cum cuvintele lui Dumnezeu se împlinesc în viața ta? Cum alții urmează pe Dumnezeu și ajung să slujească pe Dumnezeu văzând de exemplu tău? Cum? Sau alții văzând de exemplu tău fac urme pe scaun șezând într-același loc. Care e exemplul tău și cum asta influențează pe alții? A cui ucenic ești tu? Cine e liderul tău? Pe cine urmezi tu? Care e relația ta cu Dumnezeu? Ce atitudine ai față de cuvântul lui Dumnezeu? Un lucru foarte important. Dacă nu ai relație cu Dumnezeu prin cuvântul Lui, cum îți vorbește Dumnezeu ție dacă tu nu ai relație cu El prin cuvântul Lui? Și nu te rogi la ceea ce ai învățat și nu discuți cu El în toate situațiile pe care le ai. Dumnezeu să ne ajute la aceasta și să fim într-adevăr slujitori buni ai Lui, să fim într-adevăr oameni care și la sfârșitul vieții să poată să spună cât despre mine, eu și toată casa mea vom sluji Domnului. Amin.